Bună ziua și bine v-am găsit la Ofelie. Este o zi urâțică de toamnă. Dacă se țină vremea așa are să plouă. Răcoare, avem și un pic de vânt, motiv pentru care mă vedeți cu pisica în piept, ca să avem un sunet decent, să ne putem înțelege. Astăzi ne aflăm pe alea Barajul Lotru, numărul 2A, la Al Toto Pizza. Un restaurant ce se laudă a avea specific napoletan. Regulile sunt foarte simple, știți deja cu toții, nu o să le mai reluăm. Gustăm o felie și la final acordăm nota. Pentru astăzi am ales pizza Toto, care arată cam așa. Pare promițător, a costat 56 de lei, iar ingredientele o să le aveți afișate undeva pe ecran. Vedeți voi unde. Zic să nu mai stăm prea mult pe gânduri și să gustăm. Pare în stilul italienesc la prima vedere, cu marginea pufoasă. Arată destul de promițător și blatul. Haideți să vedem ce gust are. Ingredientele mi se par în rația corectă. Cred că sunt într-adevăr ingrediente cu specific italienesc. Se îmbină bine și cantitatea e potrivită între ingrediente și blat. Crusta la fel foarte bună, pufoasă la interior, crocantă la exterior. E o pizza bună, o să fie o notă bună. Cred că e nota record de până acum. Pentru astăzi o să acordăm nota 8. Aș veni să mai încerc și alte sortimente de pizza. Am văzut că e un loc destul de căutat. Se oprește lumea, mănâncă și în interior și e un dute vino continuu. Adică pare că e un fel de comoară ascuns aici în cartier. Cred că respectă într-adevăr și tema italienească. Pare o pizza cu stil napoletan. E o pizza bună. Aș mai reveni oricând să mai încerc și alte variante. Felicitări! Ești primul, nota 8. O notă foarte bună. În general, pentru sistemul de notare, ceea ce depășește nota 7, inclusiv nota 7, sunt pizze foarte bune sau extraordinar de bune. Bune în general. Acesta a fost review-ul nostru de astăzi. O pizza foarte bună. Felicitări Al Toto. Rămâneți pe poziții, vom reveni cu alte videoclipuri și alte review-uri. A fost pentru voi Alexandru și vă aștept la Ofelie. Mojo, încearcă și tu Ofelie. Vreau să aud și părerea ta. Ia o gură și aștept să-mi zici ce părere ai. Mă bucur, pare că ești fericit. Avem like, nu? Bravo, bravo, e bine. Mai venim aici? Ce părere ai? Ok, ok.